Salut, sunt Dori Freestyle și o să vă arăt cum se face un avion de hârtie mai rapid și mai rapid decât toate celelalte avioane care vi le-am pus pe YouTube. Și vă urăm un Crăciun fericit și sper la anul să mai uităm câteva videoclipuri sau câteva așa videoclipuri de astea pe YouTube cu mașini, scuzați-mă, cu avioane, cu pistoale, ceva. Și acum începem. Prima dată, dar e la fel ca cel la care vi l-am pus pe tot când eram eu în pijamale și da, e altul l-am modificat eu. Prima dată las o foaie de hârtie de caiet studențesc sau de caiet studențesc de română sau de matematică și urmă faceți luați colțurile de aici și luați așa, le luați și faceți așa și apoi noi lăsăm de aici, lăsăm jos și până întindem și apoi ducem pe partea asta, punem aici și pe cealaltă parte tot aici. Apoi unde este? Scuzați-mă, stați puțin. Ce să aranjez patul? Cum îl fac să-l schimb pe Ibrahim? Să-l schimb, să-l fac altă față. Păi nu poți, frate, să-l faci altă față lui Ibrahim, deci în 2007, anul. Fratele meu să joacă 2007, FIFA 2007. Acum începem. Am făcut puțin patul pentru că mie nu-mi place când e așa stricat. Acum, după ce noi am făcut asta, unde este el, chestia să aici de jos, o ridicăm în sus, o întindem bine. Și apoi ducem pe partea asta, o ridicați în sus. Dați puțin. O să strica ceva. Și apoi luăm de aici. Facem așa. Cum nu facem aripile și pe cealaltă, pe partea stângă și pe partea dreaptă. Și apoi, unde este acesta de jos, adică ăsta de jos, de aici, îl ridicăm în sus și pe urmă unde este acesta de sus, îl punem în jos. Și apoi pe cealaltă parte o punem tot așa, îl ridicăm unde este chestia aia de jos, o ridicăm în sus și cea de aici de sus o punem în jos, cum v-am arătat. Și apoi lăsăm și pe celălalt așa. Și așa trebuie să vă iasă avionul. Am uitat. Așa să vă iasă avionul. Și ăsta e tot videoclipul nostru. Sunt Dori Freestyle și vă urez iar un Crăciun fericit și un an nou tot fericit, chiar dacă nu e acum Revelion, dar o să vină. Așa, vă urez un Crăciun fericit, cu multă bucurie, stați cu familia, cu toată familia în casă, nu trebuie să ieșiți afară, poate faceți ceva, mâncați împreună. Asta a fost Dori Freestyle și el este Florin Freestyle. Crăciun fericit! Și acum vă arătăm prietenii lui fratele meu. Pe acesta mic și drăgălaș îl cheamă Bubulică. Salut! Și pe acesta îl cheamă Bubulica, nu? Salut! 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 Și pe acesta îl cheamă Căsăluș Ploat. Și asta a fost